găsit. Vă spunem și noi, Cosmin Găban, alături de Cristina Dădulescu, formația Dragas, împreună cu maestru Nicolae Bricșu, la Brad. Vrem să urăm și noi cel mai proaspăt creștinat Eduard Zian, multă sănătate, mulți ani fericiți, alături de părinții lui bucuroși și fericiți și ei, alături de bunici și de toți invitații, iar dumneavoastră distracție plăcută și o melodie frumoasă pentru cel mai fericit plătic să vedească. Sunt un tată fericit, visul mi s-a împlinit. Mulțumesc, Doamne, mi-ai dat să am în viață băiat. Sunt un tată fericit, visul mi s-a împlinit. Mulțumesc, Doamne, mi-ai dat să am în viață băiat. Mulțumesc, Doamne, că Tu mi-ai dat să am în viață nume băiat. Și când mi-o vini rândul să-l sol, să-mi dorme în casă moștenitor. Mă gândesc la mea viață, mă trezesc la dimineață, mă gândesc la mea viață. Mulțumesc, Doamne, că Tu mi-ai dat să am lângă mine un băiat. Și mi-o veni rândul să-l sol, să am lângă mine moștenitor. Și-am adunat, îi las, Doamne, la băiat. În viață și-am adunat, să-i las, Doamne, la băiat. Mulțumesc, Doamne, că Tu mi-ai dat să am lângă mine un băiat. Și mi-o veni rândul să-l sol, să am în casă moștenitor. Sunt un tată fericit, visul mi s-a împlinit. Sunt un tată fericit, visul mi s-a împlinit. Mulțumesc, Doamne, că Tu mi-ai dat să am lângă mine un băiat. Și când mi-o veni rândul să-l sol, să am lângă mine moștenitor. Asta-i vreau să vă invitații, vreau să-i dau Zian, să vă fericiți părinți.